Hai să facem o serie, doamnelor și domnilor, și o să zicem așa. Ce simte pentru tine persoana din mintea ta dacă ești zodie de foc? Astăzi facem cu zodia de foc, adică pentru berbec, leu și săgetător, și în fiecare zi o să vă postez pentru fiecare zodie. Așadar, hai să vedem ce simte pentru tine persoana din mintea ta dacă ești zodie de foc, adică berbec, leu și săgetător. Hai să vedem un mesaj în primele 5 cărți și cartea după spate. Dacă rezonezi cu mine și consider că poți te ajut, ai numărul de telefon afișat pe profil, da? Și trebuie să-mi dai un mesaj pe WhatsApp să-mi mă suni sau poți să-mi dai un mesaj pe TikTok aici în privat. Putem să mai facem și niște lucrări energetice, dar asta vorbim la final de videoclip, ok? Eu vă mulțumesc frumos pentru că lăsați like-ul și comentariu. Mă ajută foarte mult când lăsați like-ul și comentariu. Și dacă ai ajuns aici întâmplător, să știi că Universul are să-ți transmită acest mesaj pentru tine, mai ales dacă ești zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Hai să vedem ce zice tarotul în primele 5 cărți și cartea după spate despre persoana din mintea ta, despre iubirica. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Ok, o luăm cărticică cu cărticică și avem 7 de monede aici, care 7 de monede vorbește că simte că relația cu tine cere răbdare, te vede ca pe cineva care merită să aștepte și să construiască. Din ce îmi zice energia acestei cărți, este în fază de analize și își cântărește pașii cum să facă cu tine în continuare. Următoarea carte este Carul sau The Chariot, cum îmi place mie să zic The Chariot. Carul vorbește despre o atracție puternică și dorința de a veni spre tine, deci chiar vrea să vină spre tine. Simte că între voi există o forță care îl trage înainte, din ce văd aici, chiar dacă uneori se luptă cu propriile emoții. Domnul Carul mic, Carul mare. 3 de monezi. 3 de monezi vorbește despre cineva care te vede ca pe un partener cu care poate construi ceva solid, își dorește o colaborare, o relație bazată pe înțelegere și sprijin reciproc, această cărticică. Și domnul Cavaler de cupe. Uitându-mă așa la cărticica asta, clar există iubire, dorință de apropiere, gesturi romantice. Simte că vrea să-ți ofere inima lui, inima ei, să vină cu sinceritate și tandrețe în direcția ta. 6 de săbii. Ia să vedem, 6 de săbii, ce zice aici? Să pătrunem un pic în energia 6 de săbii. Apare o notă de neliniște din ce văd aici. Poate că simte că a fost sau este nevoie să lase în urmă conflictele pentru a se apropia de tine, spre tine. Își dorește o liniște și armonie alături de tine, să știm. Și domnul Cavaler de spade, de săbii. O dorință de acțiune rapidă din ce văd aici. Uneori chiar impulsivă, persoană impulsiv, văd că are momente în care vrea să facă pasul brusc spre tine, chiar dacă nu gândește la toate consecințele. Ca și o concluzie, așa se iau așa un pic carticelele să mă uit la ele, să-ți dea băiatul o concluzie, să le reanalizez. Persoana din mintea ta simte iubire și dorința de a fi cu tine, adică acel cavaler de cupe, dar e prinsă între răbdare și impuls. Te vede ca pe un partener stabil cu care poate construi, dar în același timp este neliniștit și uneori confuz. Deci atracția este puternică, da, zice Carul, acea carte, The Chariot, iar intenția de apropiere există. Dacă te-ai regăsit în povestea asta și vrei să afli mai multe, mă poți contacta sau dacă ai altă problemă, putem să rezolvăm problema asta. Pot să-ți porumnesc în trecut, în prezent și în viitor cu ajutorul acestor cărți și pot să-ți dau o
acum cu lucrările astea energetice, dacă vrei să te împaci cu cineva, dacă te-ai despărțit și vrei să uiți această persoană, pentru că nu poți să o uiți, se poate rezolva. Dacă ești într-o relație cu cineva și lucrurile nu prea mai merg, putem să facem anumite reglaje energetice ca să echilibrăm relația dintre voi doi, da? Prin anumite ritualuri, lucrări, da? Cine simte că are problemă pe partea de abundență financiară, să atragem abundența financiară în direcția dumneavoastră, putem să rezolvăm și problema asta. Pe sănătate momentan nu ne băgăm, dar poate cine știe, pe viitor ne băgăm și pe sănătate. Momentan lucrăm la sănătate ca să fim buni și acolo. Lucrări energetice pe sănătate încă nu mă bag, dar dacă doriți o citire pentru sănătate, clar, nu este problemă, dar lucrări momentan nu. No, cam atât. Vedeți cu cine vorbiți că sunt foarte multe conturi care îmi fură videoclipurile. Da? Cam asta este. Lasă like-ul și lasă un comentariu pentru că mă ajută foarte mult și îmi cer scuze că postez pe la orele astea, dar așa îmi permite timpul să vă postez cu noaptea în cap. Bun. Lasă like-ul, lasă comentariu, mă ajută foarte mult și rămâneți pe fază pentru că trebuie să postăm pentru toate zodiile. O să încerc să dăm în zodii. Da, o să dăm în zodii. Ok. Sănătate.